Salutare și bine v-am găsit aici. O să mă joc Rivals cu prietenul meu, David. Stai că am lag. Hai, intră. Eu primesc lag. Hai, la ce hartă votăm? Asta cu bus. Acolo las. Ok, deci, hai să începem lupta. Sunt pregătit să te bat. Să te bat din prima. Deci eu să te bat din prima, că eu sunt pro player. Odată am bătut un player de... Îți zic când am lag, să nu-ți lage mine. Ar cuia să dupe? Eu am mai jucat și am avut 500 kills. Mi-a părut că m-ai bătut cu alc. Uite că ai lag. Nu, în momentul ăsta n-am lag. Face eu. Uite mă, bravo, bă, care și tu ai. Da, tot o să te bat eu. Ce ai avut lag? Bă, ce-i și alma asta? Stai! Oare că am oprit pistolul ăsta. Nu, am doar skin pe el. Dar mă pricep foarte bine. Ce, e doar un pistol normal și ai pus skin-ul ăsta? Da. Dar mă descurc foarte bine. Nu-l găsesc pe David nicăieri. Unde te-ai piturat, Davide? Să nu mă dai pe la spate cu facul. Îți dau cu grenade. Îți dădeam cu pumnii. Stai că... Bă, bune. Hai, Davide! Hai, spafale! Eu te văd pe tine. Johnny, eu sunt pe autobuz. Bă, eu sunt pe autobuz și tu nu mă vezi. Te-am observat! S-a tras. Da, să vezi că ultima ți dau din aer. Nu mai am foarte puțină viață. Băi, nu mai merge să mă-l pe autobuz. Da, mă, da, direct în cap. Și când ți-am tras de ce era mânarea și celălalt așa cum a venit. Tu erai aici, tu erai aici și deja te-am tras. Celălalt. Ok, ne jucăm altceva. De ce? Să nu ești. Eu mă las omorât, Faci și tu 4, să vezi că te bat. Ok. Omoară, mă, că se bate o băură. Așa, omoară-mă de... Încă o dată. Încă o dată, vreși. Ca să avem 4. Hai că si... Lunda finală e. De, nu. Știi ce? Stai că mai e una. După lunda finală. Unde ești, mă? Am 3. Stai că te-a găsit.
Așa, acum trebuie să mai faci doar un punct și apoi trebuie să le batem cu adevărat. Deci asta e exersare. Dar și ce ideea cea mai bună este, în caz de, știi, în criză, când mergi, ai un buton acolo în care poți să dai, uite chestia asta. Ai văzut? Știu, ăla. Stai că nu înțeleg nimica. Ai văzut? Așa, 4-4. Acum Da. nu mă mai las să mă râd. Finish line. Rundă de... Trebuie să te bat, Davide. Am fost prieteni buni, dar nu mai am ce face. Sunt nevoit să te bat. Te uit ca tu să mă... Lasă-te spatele tău, Johnny! Johnny Macaroni! Nu vreau să zic cuvântul cu fân. Cu fân. Dar ne jucăm și cu alți playeri? Adică... Dacă vrei, putem să facem asta. Da, eu cu tine sunt în echipă. Da, uite aici, Și... intră cu mine aici. 2 veri, nu știu, cât vreau. Mă cam plictisesc să aștept atâta. Da, că o să vină cineva. Da, hai, pa, pa!